pe cuvânt. Deci, zău, dacă nu vine să-mi fac bagaje și să plec de localitate o săptămână, mă, până trece toată nebunie, mă. Dacă concediu medical nu pot să-mi iau, și ăștia 300 de lei care i-am de la Ardiles, păi nu mi-ajung nici măcar 2 zile la mare, mă. Dar aminte de altceva. Bă, Robe, tu atât de prost ești încât nici polițist corup nu știi să fii. Na, că mă sună Pandele, mă. Eu ce zic acum? Zi, mă, că-i duci ceasul într-o jumătate de oră. Ce, mă? Zi așa cum îți zic eu. Păi stai, mă, tu știi unde e ceasul? Bă, cum să nu știu? Știu. Păi unde e, mă? Hai, mă, cu mine. Hai, haideți. Unde mergem? Îți zic eu, băi, răspunde-mă sau închide telefonul. Pandele, stai acasă, mă, că ți-aduc ceasul. Într-o jumătate de oră ți-aduc. Aha. Haide. Hai, mă, Spirinu. Hai. Pa. Alo, ce dați buznașa? Nu-ți merge soneria, că a sunat la poartă. Da, uite, sună acum. Ding-dong, ding-dong. Ce vreți? Ceasul lui Pandele. Ce ceas, bă? Ce ceas, bă? Ba, Mardiles, că le-am zis tot, știu și ele, mă. Aspirina zice că ceasul e la tine, mă. Domn șef, eu nu știu ce, a zis că eu nu știu nimic. Cum, mă, că ai fost la domn primar acasă să iei ceasul? Cine mai eu? Auzi, mă, ăla-i televizorul lui Vasile? Asta e. Da, mă, ăsta e. Bă, ia lăsați televizorul, mă, că nu numai Vasile are televizor de ăsta. Băi, Aspirina, tu n-ai treabă, mă, acasă? Nu. Vezi că te bagi, nu-ți pierde oala. Bă, dă ceasul să-i ducă prostul ăsta înapoi lui Pandele. Ce ceas, mă, nu știu despre ce ceas vorbiți. Uite, mă, la mână, mă. Bă, Ardiles, de ce zici, mă, că n-ai găsit ceasul, mă? Robi, ăsta este ceasul meu, ce lăsați-mă pe aceasta, nu ceasul lui, e ceasul meu. Cum să fie, mă, ceasul tău dacă e ceasul lui Pandele, mă? Cine zice, mă, că e ceasul lui Pandele? N-a Spirinu, mă, că eu nu știu ce să mai fac, mă. Da. Da. Are diagonala mare, da. Ai nu știu cât e mare. E de firmă. Da. Când treci de biserică, e a doua casă pe stânga, vezi că stă în curte. Hai, vă aștept. Hai. Bă, trebuie să plecați, că vine am un client, trebuie să vând un televizor. Bă, Ardiles, dă, bă, ceasul, mă. Ce ceas, domn șef, că ăsta este ceasul meu. N-ai zis că Vasile a furat ceasul lui Pandele? Să-i da Vasile înapoi lui Pandele. Ăsta e ceasul meu, ți-am dat 300 de lei? Ți-am dat, da? I-ai luat. Te rog eu frumos, lasă-mă în pace și vezi că dacă mă tragi la fund, te trag și eu pe tine. Deci vă rog frumos, lăsați-mă în pace să vând televizorul, ieși afară și... Ziceți mersi. Da. Auzi, mă, da, televizorul ăsta e tot al tău, nu? Da. E frumos? Da. E de firmă? Da.